Hai, salut și bine te-am găsit din nou pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Cosmin și te salut oriunde te afla. În videoul de astăzi vreau să-ți arăt cum poți să-ți ajustezi motocoasa, dar pentru mărimea ta, adică un reglaj personalizat pentru a putea utiliza motocoasa cât mai ușor, da? Și pentru a nu ține în forță când cosim, da? Pentru că dacă nu ai un reglaj corespunzător la motocoasă, o să soliciți foarte mult mâinile, închieturile și spatele, da? Pentru a face reglaj motocoasă, da? Avem posibilitatea de a regla coarnele sau ghidonul, cum ar veni. Dar pentru a regla acest ghidon, da, avem aici, vedeți, patru șuruburi pe care le slăbim un pic ca să ne permită să învârtim manetele și le puteți da în față, da, sau în spate. Dar cum doriți voi, pentru a avea o poziție cât mai confortabilă, da? Poziția mâinii nu trebuie să fie așa, întinsă când utilizăm motocoasa, da? Noi trebuie să avem mâna puțin flexată, da? Din cot, așa. Atunci când cosim, ca să putem avea forța necesară de a trage de motocoasa, da? Dacă ghidonul nu este reglat necorespunzător și stăm cu mâinile așa întinse la cosire, da, ne solicităm prea mult închietura mâinii, da, și cotul, și după utilizare mai îndelungată o să vedeți că vă dor închieturile, da, și coatele foarte mult și nu o să aveți nici forța necesară de a mânui foarte ușor motocoasa, da? Așa, deci trebuie să vă reglați în așa fel, după înălțime voastră, ca să puteți utiliza motocoasa în mod corect, da? Puțin mâna îndoită, da? Din cot, așa. Nu dreaptă, așa. Vedeți, puțin îndoită. Asta este primul reglaj, da? Pe care îl faceți la mâini. Pentru a echilibra motocoasa, da? Aici la ham sau cureaua ce aveți, aveți această ureche, da? Unde acățăm hamul de sprijin, da? Asta iarăși o puteți, are un șurub, aici o puteți da în jos sau în sus, după cum vedeți că se așează mai bine motocoasa, da? De aici ne echilibrăm motocoasa, ea trebuie să stea în echilibru când o fixăm pe umăr, da? Adică să nu fie nici să prea în spate, să se balanceze în spate, da? Prea tare și nici să stea în pământ, să o ții în forță, da? Să stea așa în pământ și tu să trească să o ții în forță din mâini, da? Să o ții în forță din mâini, așa, să stea ridicată de la pământ. Dar pentru că tu atunci îți canalizezi toată forța din mâini pentru a ține motocoasa în această poziție și la cosit subosești foarte tare mâinile și nu mai poți cosi decât foarte puțin timp, da? De aici aveți posibilitatea de a-l da în sus sau în jos, depinde de după greutatea motorului și a motocoasei, da? Ea trebuie să stea în balans când o fixați de această ureche și pe umăr, da? Să fie puțin cam așa, uite, trebuie să stea motocoasa. Când o fixați în ham, trebuie să fie puțin ridicată de la pământ. Cam, hai să zicem, până în 10 cm.
Așa trebuie să stea când o puneți. Și o fixați în ham, da? Dacă faceți aceste două reglaje corect, o să vedeți cât de ușor puteți să mânuiți motocoasa în sarcină, da? Când cosiți. O să vedeți că numai țineți de ea și dați în stânga și în dreapta foarte ușor. Aproape că merge singură, da? Dacă executați aceste reglaje corect, da? Cam asta este pentru acest episod de azi. Eu vă mulțumesc, vă doresc spor la muncă și numai bine. Dacă voi știți alte reglaje sau ați întâmpinat alte probleme, vă aștept în rubrica de comentarii cu întrebări și sugestii. O zi frumoasă!